mașina mea e vedetă, da. Pe pista de argint ea vine gonind. Haide, Rory, încă o dată. Rory, bolidul de curse. Rory, minutele scurse. La linia de start, eu verde v-am dat. Atenție, Rory, sunt în spatele tău. Porniți! Rory, mașina mea. Rory, vedeta mea. Rory, bolidul de curse. Comentatorii. Bigaron a participat la un karaoke și s-a întors foarte târziu acasă la șoseaua de argint. Sunt frânt de oboseală. Cineva va fi foarte obosit dimineață. Domnule Cârtiță, cartea lui Murray Walker e fantastică! Nimeni nu-l întrece când e vorba să comenteze desfășurarea unei curse. E un maestru al microfonului. Să nu te audă, Aaron. Se crede cel mai bun comentator de curse. Aici Marsha. Vă rog să veniți cu toții la boxe cât mai repede. Domnul Carburator are de făcut un anunț. Pare important. Atențione! Azi, un inspector de piste vine să verifice șoseaua de argint. Dacă e mulțumit, atunci ne va da certificatul de 3 stele. Dar dacă nu este, atunci ne poate închide. Vreau să văd toate mașinile în acțiune. Vom face o cursă spectaculoasă. Inspectorul va verifica și comentariile cursei. Bigaron, e foarte important să faci treabă bună când spui povestea cursei. Bigaron? Scuze, am stat până târziu aseară la karaoke. Dar nu-i nimic, domnule, nu mă luați în seamă. Deci, după cum spuneam, Bigaron va... Bigaron? Văd că e foarte adormit. Acum nu mai avem comentator. Ce ne facem? De ce nu îl chemăm pe Murray Walker? Poate să spună povestea cursei mai bine decât oricine din lume. Flash, te iubesc. Marsha, cheamă-l pe Murray Walker pronto! Christine, sunt foarte emoționată. Murray Walker e fantastic. Un fel de George Clooney din tagma lui. Big Aaron, trezirea! Poftim? Sunt în direct? Priviți! A venit Haley cu Murray Walker! Acest Murray Walker este, cum se spune, foarte arătos cu acel pullover. Sper să-mi dea un autograf. Bun venit la șoseaua de argint. Mulțumesc, am auzit multe despre ea, domnule schimbător de viteze. Nu, sunt domnul Carburator. În fine, Bigaron, ți-l prezint pe Murray Walker, cel mai mare comentator de curse din lume. Încântat, domnule Murray. Ce vorbești? Eu sunt cel mai mare comentator din lume. Nu și astăzi, Bigaron? Flash, condul pe domnul Murray la cabina lui. Marsha, pregătește mașinile pentru cursă. Da, domnule Carburator. Veniți cu mine, domnule Murray. Eu sunt comentatorul de la șoseaua de argint. Ne trebuia un comentator care să nu adoarmă vorbind, cum faci tu astăzi. Da, păi știu ce vreți să spuneți, dar... Rotimis archeile nu e bine deloc. Domnule Carburator, cred că m-ați așteptat. Nu, acum sunt ocupat. E inspectorul de piste. Bine ați venit, domnule. Vreți să inspectați mașinile înaintea cursei, nu-i așa? Pe aici, vă rog. Te simți bine, Bigaron? Nu, mi-am pierdut slujba.
Cabina, domnule Marei? 2 peruși ca să vă simțiți ca acasă. Mulțumesc, ai pregătit totul ca la carte. E timpul să începem. Stați să-l auziți pe comentatorul cursei, domnule inspector. E cel mai tare. Vom vedea. Iată-ne la șoseaua de argint. Mașinile sunt la linia de start. 1, 2, 3, 4, 5 și start la Grand Prix de pe șoseaua de argint. Rory țâșnește în față, Maxi e în interior, Sisi e aproape în spatele lui. Da, e un start bun la Grand Prix-ul de pe șoseaua de argint. Pare foarte distractiv. Loda, tu nu poți. Toți au șansa să se întreacă pe șoseaua de argint. Un mic dejun bun mă va pune pe picioare. E tot ce am nevoie. Rory conduce, deținând controlul. Dar ce-i asta? Priză recuperează pe exterior. Nu ascult. Doamne, Maxi, e carnea din sandwich acum. Carnea din sandwich? L-ați auzit? Ridicol. Și Loda conduce plutonul în timp ce se apropie de tunel. Loda a tras pe dreapta. Este incredibil. A ieșit din cursă. Loda a abandonat. Nu încap în tunel. Acum Rory preia conducerea pentru prima dată. După ce a mai condus la începutul cursei. Sau e drifter? Cine e mașina portocalie? Ce tot vorbește? Numai bazaconi, spune. Drifter iese din viraj. De fapt, era Nu înțeleg iotă din ce spune. Parcursă, va mai rămâne Nu e grozav. Microfonul e de bine. A luat-o razna. Marșa! Oprește cursa! Domnule Marei, vorbiți ca niște spaghete încălcite. Inspectorul de pistă nu înțelege nimic. Îmi pare rău, îl voi calma. Fantastico. E în ordine, domnule inspector? Am remediat comentariile. Te rog, pornește cursa, marșa. Fiți gata, start! S-a reluat cursa. Maxi accelerează. Este incredibil. James a spulberat toate mașinile. E incredibil. Grand Prix-ul de pe șoseaua de argint e super. Nu am cuvinte, este incredibil. Mi-ajunge. M-am săturat să-l aud. Se crede comentator de elită. Rory are probleme, îi fierbe motorul. Nu, stați, e doar cascheta care flutură în vânt. Dă-mi voie. Bine, să începem. Te rog, eu sunt comentatorul aici. Da, acum voi prelua eu, amice. Bine, sunt Big Aron, noul vostru comentator. Am uitat un biscuit aici. Eu sunt profesionistul, dacă nu cumva mă înșel. Aici, Mare Walker din nou, am revenit la cursa de pe șoseaua. Cum stăm cu cursa? Da, se pare că Rory conduce. Microfonul e la mine, microfonul e la mine. La cine e acum? Ce se întâmplă? Bagajele. Domnule Carburator, cine e comentatorul? Niciunul dintre voi. Vă purtați ca niște copii. El e copil. Nu, tu ești. Ba, tu ești. M-am săturat. Va prelua domnul Cârtiță și ne va spune cum evoluează cursa. Scuze, domnule Carburator, nu se va mai repeta. Vă rog. Îmi cer scuze și eu. Cel mai important e să ne asigurăm că inspectorul ne dă certificatul de 3 stele. De ce nu comentați împreună? Bună idee, Rory. Mașinile au încins pista. Îi predau cuvântul bunului meu prieten Marei. Mulțumesc, Big Aron. E ultimul tur, iar Maxi conduce. Și fiți atenți, Rory a apărut de nicăieri. Nu am văzut așa ceva niciodată în viața mea, niciodată. Și câștigă Rory. Ce cursă fantastică! Și ce echipă bună de comentatori, Big Aron! Marei Walker avea dreptate. Comentariul a fost excelent. Inspectorul de pistă a înțeles în sfârșit fiecare cuvânt. Șoseaua de argint era în siguranță. Domnul Carburator a primit certificatul cu cele 3 stele aurite. Au dublat în limba română actorii Gabriela Codrea, Alexandru Rusu, Richard Balint, Anca Sigmirean, Pavel Sârghi. Traducerea și adaptarea Sanda Ilieș.